Da. Pum! Mă să prinde. Nu? Ia arată. Unde? Unde se apare? Nu. Dar obrazul ție roșu tot. Fa așa ca mine. Salutare toată lumea și bine v-am găsit la primul episod din Minecraft Pocket Edition Skywars. Ne jucăm data viitoare când am vrut să postez Minecraft. Nu mi-a mers, adică nu mi s-a încărcat. Și da, de-aia nu mi-a mers. Sunt împreună aici cu vărul meu Matei. Salutare toată lumea și bine v-am găsit aici. Asta-s că trebuie să mă la calcă din imediat. Dar nu vrea să intre, nu știu de ce. Am revenit. Față de clipăr avea bucule. Hai, nu intrăm. Unde trebuie să utilizez? A, uitați. Uitați acolo, trebuie să utilizez eu. Uite aici. Ce uite că uite aici? Uite aici. Nu! De ce? M-a scoți. Și dacă suntem cel mai mult 50-60 de like-uri? Nu? Filmăm Minecraft episodul 2, dar de data viitoare o să intre și Matei. O să intre și vărul meu și o să jucăm Minecraft. Fiți pregătiți, vom intra sâmbătă. Nu, vine, mâine. A, da, Mâine vom intrăm. intra mâine sau când vom intra? Mâine, nu, mâine. Mă rog. Vom filma. Doar 10-11 minute compram să filmăm. O oră, frate. N-avem cum. De ce n-avem cum? Pentru că ăsta o să filmeze numai, dacă filmezi mai mult de 15 minute, nu mai e cum să-l postezi. Ia. Maxim a filmat 16 minute. Maxim filmează cu atât, că am venit cu mobilul să filmeze. Uite-vă voi porțile. Dar n-am văzut voi. Săranile. Uite-vă, săranile. Eu să știi că nu, săranile. N-are suportare. Dar nu poți să zici aici. Trebuie să aibă o steluță. Uite, acum intră. Ce să intru în momentul în care mă fac? Faci survival. Jucăm survival-ul. Să văd. Setting. Hello, idei, gata. O să fie mult. Da, îmi dau ghimut creativ. Ca să-mi iau. Ca să-mi iau ghimut creativ. Jucăm. Luăm o sabie. Măta. Întâlnă corp, o armură, un ăsta. Punem un chest aici. Frumos. Și mai luăm încă o dată ce lucruri. Ăsta. Vezi, sabie, vei, țăranul ăsta, așa. Asta. Măta. Exact. Mai frate că spui tu. Dar tu ce faci? Așa. Așa. Acum luăm enchant și punem mai 20. Protecția.
Ia de la 1 la de la. Might. Care mă? Candy. De la 1 la 3. Să vezi că este mai belea. De mai de la 1 la 3. Da, nu vreau! Zurgălăi, vesel zurgălăi, necca și noi, zurgălăi, necheche pe noi, necheche. Bine. Urâtă! Bine! Tu ce faci acolo? Să vă arăt ce este din asta. Ce mare! Ultimul nostru cu mai... Da, fraiere! Din prima! Frumos! Mai creăm mult. Și de ce mori, bă! Mori, nene! Ce mai bine pe jos? Bă, facem survivor. Încercăm să ne batem! Mai încolo. Hop. Ia-ți fă și arc. Da, chiar, bine că mi-ai zis. Asta, arc. Și săgeți de foc. Doar 2, așa. Ce punem? Măta. Ori să le încetezi cu un cap de schelet. Tare. Uite. E patul. Pat? E zi, am făcut are idee, adică să fim în continuu zi. Bun. Bă, da, tu, stai aici, tu. Stai aici, fa. Ce ai făcut? Da, uita să pui fără mâncare. Peaceful, la bine că mi-ai zis. Stai să pun peaceful. Peaceful. Doamna, uite. Nu vreau, nu știu de ce. Trebuie să ridici. Nu vreau, uite. Nici în apă. Mă, clar. Scăminat-mă. Beta, moară beta. M-am ridicat, hai, Cine bade, Îmi văzut calul, vei pun și așa, să-mi bag în căcat, dar opresc și așa. Gata a fost.
La revedere toată lumea! Ne vedem data viitoare!